dimineața, Lexi. Bună dimineața, Eva. Au, cine e în casă? Oh, ce e asta? Cine a intrat în casă? Ce s-a întâmplat aici? Nu știi. Hai să mergem sus să vedem. Aprinde toate becurile. Uite infractorul! Cine e omul acela? Ce vrea de la noi? Lasă, prima dată să ne pregătim. Infractorul pleacă de aici. Unde e? Lasă-l, dă-l încolo. Haideți mai bine să ne îmbrăcăm, că trebuie să mergem la școală. Eu nu mă duc la școală. Cum adică? Eu rămân acasă. De ce? Nu am de școală. Păi și vrei să ajungi cu noi când o să fii mare? Trebuie să înveți. Poate tu o să ajungi. Cred că tu, că eu merg la școală și învăț. Ai uitat că noi acum de azi înainte avem uniformă. Haide să ne schimbăm. Da. Ce cu sacul ăsta? Lasă, hai jos. Și să dăm cumva chestia asta jos, dar n-avem. Aprinde lumina. Acum o să mă schimb. Bun, eu m-am îmbrăcat deja. Mi-am făcut părul și mi-am pus și cheltanel. Eu să mă duc în cameră și să fugi din casa asta. M-am ars un pic la mână. Da, n-are nimic. Gata, lasă casa. O să mă duc eu azi în casă. Hai înainte să cumpărăm la școală, să ne ducem și fac cumpărăm eu acasă. Da, o să-mi iau o mașină eu. Gata, mi-am o mașină. Conduc eu, că e mașina mea. Yeah. Așa, bun. Stai că mașina. Stai un pic, dă-te jos. Hei. Frate, dar ce are cu mine? Că asta e mașina. Știi ceva, eu mă pun. Greta merge singură. Bun. Hai să mergem la școală. La școală. La școală. Aoleu, sunt toate becurile stinse. Se întâmplă ceva cu serverul ăsta. Atunci nu mai mergem la școală. Ba da. Hai la școală. Eu te aștept. Eu aprind toate becurile. Mama, ce horror e sus. Dar Da. Bun. Hei. Așa. Noroc că la fete e ceva? Nu. Am intrat din urmă. Bun, și trebuie și aici. Ok. Într-o oră, alo, bună ziua! Ce s-a întâmplat? Casă nouă. Da, ți-ai furat de cineva. Asta e într-o asta noastră și noi vrem să cumpărăm una. Vă rog frumos că ne dați. În 10 minute venim. Unde trebuie să mergem? Haide, trebuie 10 minute venim. Ce, ne schimbăm casa? Da, dar eu. Bine. Hai repede. Mamă, ce voce de țipătoare ai, soră. Sau să te arăt altceva cu este soră. Gata. Vii la noi? Aoleu!
iar e urâtul ăsta. Pleacă. Bun, i-am dat ce-i cu rulota asta? Asta e o casă nouă. Casă nouă? Ok. Ce avem sus acum? Aoleu, eu pot cădea de aici sau să se spargă geamul ăsta. Dăm ok. Ce s-a întâmplat, sorioară? Ok, am luat eu o altă casă, dar sora mea e dispărută. Oh, nu! Of, stai un pic, cred că o să o dau peste tot pe internet. Of. Dar parcă mă sună cineva. E sora mea. Alo? Alo, vino până la aeroport. Aeroport? Tu vrei să pleci din țară? Nu plec. O să vin acum. Da, o să vin în 5 minute maxim. Bun, am dat drumul. Bun, am ajuns. Ok, să intru. Bun, tu lucrezi aici? Haide, o să plecăm. Unde? În Hawaii? Da. Ok. Haide! Pune banii pentru tine, pe card. Fată, dar suntem surori, de ce? Dar trebuie și eu mi-am plătit. Ok. Gata. Asta stai să-mi faci. Dar trebuie să-mi pun bagajul, să-mi iau repede bagaj. Mi l-am... Stai, soră! Stai, soră! Ce? Sunt aici. Trebuie să vedem ce ai cu bagaje. Uite, Bagă, dar eu l-am scos. mai bagă, trebuie să vedem. Bine. Am doar telefonul. Niște haine? Nu, bine, treci. Plecăm. Hawaii. Stai. Să mergem! Ce mă bucur! Hai acolo, la vie. Ok, o să așteptăm. Sper să avem un pic de turbulențe, cum mie îmi plac turbulențele. Că eu am mai fost cu avion și îmi place. Bun. Ai, e cu trenul! S-a terminat. Gata! Hai cu parașuta. Nu, ce se întâmplă? Nu, eu tot ies din avion. Nu. Unde-i sora mea? Gata. Sora. Uite o mașină. Sora. Unde ești? Uite, ești pe acoperiș. Vine acum. Gata, bună soră. Ce faci? Te postezi din nou pe YouTube? Da, cum plecăm noi de aici? Cred că știu. Eu gata. Cu umbrela. Eu o să plutesc cu umbrela. Ok. E bine. Da.